Bună seara, stimați telespectatori! Bine v-am regăsit la emisiunea din această seară, Cuvântul lui Dumnezeu pentru noi. Alături de noi se află Părintele Petre Semen, Părintele Profesor Petre Semen de Vechiul Testament de la Facultatea de Teologie Ortodoxă din Iași. Părinte, bine ați revenit în cadrul emisiunii noastre. Bine v-am regăsit! Părinte Profesor, aș dori în cadrul acestei emisiuni să luăm în discuție o mențiune a Mântuitorului dintr-una dintre Evanghelii, în care spune că există totuși o categorie aparte de păcat care nu se iartă și se referă la hula împotriva Duhului Sfânt. Spune Mântuitorul, orice păcat și orice hulă se va ierta oamenilor, dar hula împotriva Duhului nu se va ierta. Celui care va zice cuvânt împotriva Fiului Omului se va ierta, dar celui care va zice împotriva Duhului Sfânt nu îi se va ierta lui nici în veacul acesta, nici în cel ce va să fie. O afirmație tranșantă pare să cu referire la un anumit tip de greșeală. Sigur că în biserica noastră, în tradiție, în istorie, a suscitat nenumărate interpretări cu privire la ce este acest păcat împotriva Duhului Sfânt. Care este păcatul care nu se poate ierta? Eu aș vrea să spun că orice text biblic pe care îl lecturez îl pun în corelație cu tot contextul Evangheliei și cu tot mesajul biblic a celor două testamente, că altfel nu înțeleg. Textul de față este legat în mod direct de concluzia care a urmat după ce Mântuitorul Hristos a vindecat un om demonizat. Era mut și surd din cauza diavolului. Pusese demonii stăpânire pe el. Nu știm câți, dar știm sigur că acest lucru s-a întâmplat pe parcursul vieții, că nu spus că s-a născut așa. Vedeți că la unul ce era orb din naștere, sau era paralizat de atâția ani, a survenit această posedare pe parcursul vieții lui. Și cine au fost? Cârtitorii numărul unu, cei care erau de serviciu cu cârtirea, cărturarii și fariseii. Și diavolul, pentru că a fost jignit că nu i-au mers slugile la scopul lucrării lor, i-a scos din acel om sărac, nenorocit, s-au gândit să-i lucreze prin interpuși, de data aceasta tot comandoul de cărturari și farisei, care s-au întors împotriva lui cu acuzația că are demon, sau mai exact, scoate demoni cu puterea demonilor. Cu alte cuvinte, este un vrăjitor și iarăși fac trimitere la Cartea Deuteronomului, care spune categoric să nu fie între voi vrăjitori sau vorbitori cu morți, adică spiritiști, sau enumără acolo toate păcatele, să-l omorâți pe care îl prindeți. Deci scopul era mereu de a-l trimite la eșafod, deci la cruce, adică ești vinovat de moarte. Sfântul Marcu ne spune că scoate demonii cu ajutorul Beelzebul sau Beelzebub. Acesta era zeul cetății Ecron, o cetate cananită, și însemna zeul muștelor sau zeul fumului. Evreii spuneau Beelzebul, în Noul Testament, în Vechiul Testament, este numit Beelzebub, domnul muștelor. De ce? Pentru că avea un sanctuar unde se aduceau sacrificii, ieșea fum necăcios de acolo și erau sacrificați pentru... E foarte grav când se vorbește în Scriptură de sacrificii și de idol. Noi nu știm ce înseamnă asta. Avem impresia că e vorba de un idol ăsta, star de muzică, și îl adorăm pentru că arată bine și are bani mulți, la fel cum statuia idolului cutare era într-adevăr împodobită cu aur și arăta frumos. Dar în spatele lui era lucrarea demonică. E bine... Avea zeul Moloch, era cinstit în cetatea Ecron, și copiii născuți din relațiile imorale, incestuoase, erau aduși sacrificii acestui zeu. Statuia, zeul era reprezentat într-o statuie metalică, ținând mâinile în față și palmele ca să primească oferta din partea credincioșilor lui, și ca un godin în spate avea un sertar unde se băgau lemne, și când ajungea la incandescență statuia, era copilul înjunghiat, pus pe brațele lui și sfârâia carnea pe el și era în agonie, și ca să acopere zgomotul produs sau țipetele copilului, dădeau drumul la muzică metalică.
cât mai zgomotoasă. Și pentru că venea fumul acela înnecăcios, ajungea prin ulițele cetăților, sigur că displăcea de multe ori. Un rege evreu pe nume Iosia a desființat această practică, le-a profanat sanctuarul și zice, a distrus și casele sodomiților din localitatea Tofet, împreună cu cele dedicate zeului respectiv. Deci când spune Marcu că cu ajutorul, cu Domnul demonilor scoate demoni, face trimitere tot la acest idol, numai că Mântuitorul Hristos nu spune că era Belzebul, ci îl identifică efectiv cu Satana. Deci știa clar că lumea se închina Satanei. Cum se mai închină și astăzi în foarte multe țări și zone ale lumii, este lucru deja foarte bine știut. În anumite țări nu se ascund. La noi suntem încă sub impulsul sau sub teama comunistă și suntem mai reticenți la vorbă de cum sunt în alte țări obișnuite cu a vorbi chiar orice. Deși nu-i bine să vorbești despre orice, că uneori le faci reclamă, știți. E bine, păcatul împotriva Duhului Sfânt în ce consta? Păi cei care îl acuzau că a fost în stare să scoate demonul, îl scoate cu ajutorul Belzebul, se pare de față. Deci n-au crezut în puterea lui Hristos Dumnezeu. Cel care nu crede în Dumnezeu și în Hristos ca fiul al său și în puterea lui, se declară în mod automat păcatos împotriva Duhului Sfânt. De ce? Păi de ce să nu credeți în Hristos, spune mai ales Sfântul Ioan Gură de Aur, pentru că era îmbrăcat în slăbiciune umană. Dar în profeții voștri care vor vorbi despre El, de ce nu credeți? Că toată Scriptura nu spune clar când s-a arătat ucenicilor spre Emaus, că le tâlcuia lor din lege, din psalmi, și din Scripturi toate locurile care vorbeau despre El? Deci le aveau textele și le știau și ar fi trebuit să-L recunoască. Și atunci, concluzia este foarte ușor de desprins, cei care păcătuiau împotriva lui Hristos, păcătuiau și împotriva lui Dumnezeu Tatăl și împotriva Duhului Sfânt, pentru că Duhul Sfânt era nedespărțit de persoana lui Hristos, după cum și declară Sfântul Evanghelist când descrie botezul Domnului, că Ioan Botezătorul a văzut pe Duhul pogărându-se asupra lui Hristos și rămânând asupra lui. Aceasta este o idee pe care nu găsim nicăieri în Scriptură, că Duhul Sfânt ar fi rămas asupra cuiva. Nu. A mai conlucrat cu profeții, a conlucrat cu Samson, dar spune așa doar, și s-a atins Duhul lui Dumnezeu de Samson și a căpătat-o cu putere redutabilă și a rupt 7 vene de bou ca și când erau niște cârți arși. Și a luat poarta cetății nu știu care și a dus-o nu știu unde, ca și când are fost o scândură oarecare. Dar s-a depărtat Duhul lui Dumnezeu de la el și a devenit om ca toți ceilalți. Ori despre Hristos nu citim nicăieri că Duhul doar l-a atins pentru o vreme, ci l-a însoțit pretutindeni, fiindcă trebuie să fim atenți și la text, ci l-a dus Duhul pe Hristos în pustie ca să fie ispitit. Nu Duhul demonic, Duhul Sfânt l-a dus. Deci era cu El și lucra împreună cu El și împreună cu Tatăl, că spune toate ale Tatălui meu sunt și ale mele. Prin urmare, necredința acestora însemna păcatul împotriva Duhului Sfânt. Deci cel care nu acceptă credința în Hristos, nu acceptă nici credința în Duhul Sfânt și nici în Dumnezeu Tatăl. Cine mai rămâne? Este și o altă categorie de oameni. Ca să actualizăm textul, care poate păcătui foarte grav împotriva Duhului Sfânt. Și anume, cel care s-a convertit la creștinism și s-a lepădat de credință, spune Apostolul Pavel în Epistola către Evrei, că cel care s-a lepădat de Hristos, după ce a primit darul și s-a luminat, darul Duhului Sfânt, se subînțelege, atunci primeau haina albă și cel ce te îmbraci în lumină ca și o haină, știți cum se cântă la botez, ei primea lumina albă a Duhului Sfânt și se lepăda de credință în timp. Acela îl aseamănă apostolul neamurilor cu cel care
îl răstignește a doua oară pe Mântuitorul Hristos. Cu alte cuvinte, cel care se pocăiește de pocăința lui, păcătuiește împotriva Duhului Sfânt. Sfântul Ioan Gură de Aur, așa cum precizam, este cel care explică în felul următor. Nu puteai să-L recunoști pe Hristos, tu ca iudeu, că este Dumnezeu, dar trebuia să știi Scripturile și trebuia să te raportezi la faptele pe care le face El, că sunt faptele Duhului. Iar în Scriptură găsim de nenumărate ori afirmația: fosta Duhului lui Dumnezeu peste mine. Așa zice, Vaehi Ruach Adonai Elai. Deci a fost peste mine, am lucrat cu El, spune profetul adevărat. Am lucrat cu Duhul. Și dacă tu ai renunțat la credință, însemnează că ai renunțat implicit și la Duhul pe care l-ai primit în taina Sfântului Botez și în mod automat te-ai făcut împotrivnic Duhului și nu ți-ți va ierta acum și nici în viacul viitor. Dar Hristos nu se referea neapărat la Duhul, nu voia să le țină celor potrivnici ai săi acolo o lecție de dogmatică, pneumatologică, nici vorba, ci se referea la sine însuși. Despre Duhul știați, dar despre mine de ce nu mă recunoașteți? Nu vedeți lucrarea pe care o fac? Că, zice, cum cunoașteți pe Tatăl dacă nu vedeți că eu fac cele ale Tatălui meu și că lucrez cât este ziua, este lucrarea, lucrarea pe care mi-a dat să o lucrez? Această interpretare, așa cum spuneți, este prezentă la mulți dintre părinții bisericii care, de fapt, extind această afirmație cu privire la întreaga Sfântă Treime, pentru că nu pot fi despărțite persoanele. Da, Sfinții Părinți trăiau în Duhul Biblic, trăiau în Duhul Evanghelic. Dacă contextul acesta este așa cum l-ați prezentat și, de fapt, hula acolo se referă la faptul că nu reușeau să identifice autorul și autoritatea în numele căruia se săvârșeau acele fapte, evident, care erau de la Duhul lui Dumnezeu și, de fapt, aceasta este hula care erau atribuite vrăjmașului. Da. Până la urmă, a vedea creația întreagă ca fiind autonomă este, într-un anumit sens, nu? Un eșec de a recunoaște, de pildă, prezența lui Dumnezeu. E o altfel de hulă modernă, să spunem. Da, bineînțeles, pentru tot omul necredincios care nu vrea să vadă sau nu are timp, sau se face că nu are timp să vadă. Când eram preot tânăr în Craiova, nu mai uit vorba unei doamne din orașul Craiova: Părinte, mă tem tare de Dumnezeu. De ce, doamnă? Mi-e teamă tare să nu fie supărat pe noi. Cum așa? Ne merge prea mult bine. Vedeți? Citea prezența lui Dumnezeu în viața ei cu binecuvântări. Și aici mă duc mai departe cu ideea. Cei care nu observă lucrarea lui Dumnezeu în viața lor cu binecuvântări, atunci binecuvântarea se poate transforma în certare, nu-mi blestem. Când atunci când spui că Dumnezeu blesteamă cineva, îl omoară. Dacă spui că îl ceartă, vrea să-l îndrepte. Este o deosebire. Un fapt foarte îmbucurător în acest pasaj pe care l-am depistat este afirmația Domnului Hristos că orice păcat vi se va ierta vouă, dar păcatul împotriva Duhului Sfânt nu. Însemnează că putem avea acoperire, mila lui Dumnezeu, pentru multele păcatele pe care le săvârșim. Condiția însă să ne pocăim. Cel care nu se pocăiește sau nu vrea să stăruiește cu obstinație în păcat, acela iarăși păcătuiește împotriva Duhului Sfânt, în sensul că respinge oferta divină a milei, a iertării și a iubirii. Pocăința este o decizie rațională sau o simțim în mod natural? Nu știu. Depinde de fiecare. Depinde de la caz la caz. Hristos, prin cuvântul Lui, vrea să ne determine voința, vrea să ne atingă inima și să ne schimbe și mintea. Lucrează și asupra minții. Nu ne-a spus clar că ne vrea înțelepți și ne vrea pricepuți. Nu ne vrea niște îmbrobodiți. Nu-i plac lui Hristos îmbrobodiții. I-a plăcut întrebarea lui Pietru când a zis: bine, noi am lăsat toate. Cine iese la afacerea asta? Că am venit cu tine. Nu s-a supărat.
I-am zis, bă, uite, îți dau asta, îți dau asta, dar i-a promis, însutit aici și viață veșnică dincolo. Dar nu l-a iertat Mântuitorul. I-a întors-o mai târziu, i-a întors vorba, când i-a spus următoarele. Dacă cineva va împlini toată, voi trebuie să vă asemănați cu acea slugă care împlinește toată voia stăpânului. De ce a împlinit toată voia stăpânului și vine stăpânul de la plug sau de la, sau sluga vine de la arat, de la plug. Deci nu o să-i spună stăpânul, hai vino că ești obosit, să-ți pun masa, să mănânci și să bei. Ci zice, pune toate pe masă, pregătește masa să mănânci, după aceea să mănânci și tu. Adică dacă împlinești toate poruncile, tot slugă netrebnică să te consideri și nu că ești deja explodezi tu de Duhul Sfânt cât ai de mult în tine și trebuie neapărat să-L dai, că n-ai ce face cu atât de mult. Nu s-o te zic să ne păstrăm smerenia, să ne păstrăm smerenia și umilința în fața Duhului, că dacă El e zmerit, nu vine decât cel ce e zmerit, se aseamnă cu porumbelul, nu cu hultanul. Hultanul se repede pe cadavru, porumbelul e foarte sfios și vrăbiuțele e o mâncare din gura. Așa e și Duhul, nu suportă nicio necurăție. În mintea noastră că trebuie luminată, în voința noastră care trebuie determinată să lucreze ce trebuie și în inima care trebuie depetrificată, că se petrifică uneori din cauza minții și a voinței nelucrătoare. Pentru un auditoriu care cunoștea Scriptura veche, ce însemna noțiunea aceasta de păcat care nu se iartă, indelebil împotriva Duhului? Ce reflecție genera pentru oamenii care cunoșteau doar Scriptura veche? Pentru că noi, inevitabil, citim în acest text și experiența noastră penitențială și tradiția bisericii. Nu pot să răspund eu exact, nu am priceperea și nici argumentul, pentru că în Scriptură nu există Scriptura Primului Testament la care v-ați referit, decât necredința. Că zice așa, Amar Nabal Belibo en Elohim, zisa nebunul în inima lui nu este Dumnezeu. Din versetul 1 din Psalmul 12, versetul 1 din Psalmul 52 sau 53. De asta e necredința. Este clar, este asimilat nebunului, pentru că îi se promite mare ospăț, îi se promite viață veșnică, îi se promite o vețuire în lumină și apropiere de Dumnezeu și îl refuză. Numai un nebun poate să refuze. Este categoric textul. Sau după mine, după părerea mea, nu știu altele. Nu știu altele, că n-am identificat, dacă nu sunt, cred. Cred că nu sunt. E o notă în această afirmație? Cred că e o notă de noutate a Mântuitorului Hristos. Da. N-am găsit refuzarea Duhului nicăieri în Scriptura Primului Testament. De ce? Avem răspunsul în Evanghelie. Pentru că lucrarea lui Hristos nu se săvârșise și Hristos este Cel care face posibilă venirea Duhului în biserică, pe pământ și peste oameni. Că acolo se dădea cu parcimonie, așa cu zgârcenie, eșalonat puțin, o bucățică din cui se dădea. Regelui, când era uns ca rege, prorocului, dacă era uns, că era profet adevărat, dacă era mincinos, să auto-hirotonea nu era valabil, și marele arhiereu. Dar nu avea acces la publicul de rând. Ori el ne spune clar la capitolul 3, în zile de pe urma ale planului Dumnezeu de mântuire, voi vărsa din Duhul meu nu numai peste regi, nu numai peste profeți, nu numai peste arherei, ci peste toată făptura, înainte de a veni ziua cea mare și înfecoșătoare al Dumnezeu. Înainte, Cel care va chema numele Lui se va mântui. Deci înainte, nu atunci, când a venit, e prea târziu. Oricei care acceptă lucrarea cu Duhul vor accepta, evident, și invitația la Marele Ospăț și li se va deschide ușa, celor care nu acceptă, li se va trânge ușa în nas. Clar. Rămânem, Părinte Profesor, cu gândul și cu inima în meditații la cuvintele pe care le-ați descoperit, pornind nu de la textul Sfintei Scripturi. Vă mulțumim pentru participarea la emisiunea noastră. Vă așteptăm cu bucurie și altă dată. Mulțumim mult! Până la ediția de săptămâna viitoare a emisiunii noastre, stimați telespectatori, vă dorim să aveți o săptămână binecuvântată.